Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Pentru că în ultima perioadă tot mai multe persoane mă contactează să le spun mai mult despre partea financiară decât despre partea de iubire, mai ales în sensul că poate în trecut au avut o parte financiară bună, iar acum nu înțeleg ce se întâmplă, unde le-a plecat abundența, de ce nu mai au acea abundență care au avut-o în viața lor, poate din punct de vedere financiar, poate din punct de vedere al iubirii și așa mai departe. Da, pentru că abundența poate fi pe toate planurile, dar în ultima perioadă, majoritatea care vin la etalări îi interesează mai mult din punct de vedere financiar. Și m-am gândit ca de această dată să fac acest videoclip, să vedem abundența din punct de vedere financiar. Cine v-a furat-o? Pentru că și asta la nivel energetic, bineînțeles, poate să fie furată de anumite persoane invidioase pe voi. Da? Și hai să vedem și în cazul vostru ce se întâmplă cu situația financiară și cine este persoana care v-a provocat aceste probleme financiare. Care poate v-a furat abundența sau, da? Hai să vedem. Aici, în primul rând, văd că vorbim despre o persoană din zodie de foc. Avem zodia pești. La persoana din zodia foc văd că predomină berbecul, dar bineînțeles că poate să fie și leu sau săgetător. Avem și zodia pești. Dacă nu vi se potrivește zodia, poate că este o altă zodie cu ascendentul în această zodie. Ideea este aici dacă vi se potrivește dinamica, dacă se potrivește ceea ce eu o să spun în această etalare. Așa cum am spus, voi ați avut o persoană foarte apropiată vouă, pe care poate ați considerat o mamă, soră, o prietenă foarte apropiată. Posibil, într-adevăr, ca această persoană să aibă părul mai roșcat sau poate că poartă o brățară pe mână, o brățară care, nu știu, ori are niște floricele, ori are ceva ca, n-aș putea să spun chiar spini, dar e ceva așa parcă cu ac, nu știu, nu este o brățară chiar într-un mod obișnuit, da? Bun, sau poate că nu neapărat că are o brățară faptică, ci poate să aibă un desen, un tatuaj, da? În formă de brățară. Această persoană v-a fost foarte apropiată. Aici se poate întâmpla ca această persoană să fie născută pe data de 27 sau poate că voi ați cunoscut această persoană în jurul vârstei de 27 de ani sau 2 cu 7, da, combinați cifrele, poate să fie 9, poate, nu știu, să fie o dată de naștere, un număr de la casă, de la mașină, da? Gândiți-vă foarte bine cine este această persoană cu cifra 27, da? Sau cifra 9. Sau de ce nu chiar cifra 5? 7 minus 2 fac 5, da? Deci poate să fie și o astfel de o cifră din aceasta. Această persoană, într-adevăr, acum s-a cam îndepărtat de voi, dar asta nu înseamnă că nu vă urmărește de la distanță. Mai văd aici iarăși cifra 3, care este destul de importantă pentru voi. Se poate întâmpla, ori această persoană este născută în luna martie, ori de 3 luni, parcă vorbiți din ce în ce mai puțin cu această persoană și așa mai departe, da? Deci poate de 3 ani. Da? Nu v-ați mai văzut chiar atât de des cum vă vedeați înainte sau poate nu v-ați mai văzut deloc, da? Pentru că de ce această persoană în momentul în care, așa cum se spune între ghilimele, v-a furat abundența financiară, a început să
se îndepărteze de voi. Aici nu vorbim doar despre abundența financiară, ci vorbim inclusiv pe parte de iubire. De ce? Pentru că această persoană a fost destul de invidioasă pe voi din punct de vedere amoros, din punct de vedere al iubirii, pentru că voi ați reușit să vă faceți o familie, ați reușit să fiți bine din punct de vedere al iubirii. Iar această persoană, în momentul în care a văzut că voi sunteți bine din punct de vedere amoros, bineînțeles că a făcut tot ce a putut pentru a fura din iubirea, din energia iubirii de la voi. Și să nu vă fie de mirare dacă această persoană și-a găsit o persoană cu care poate se împacă foarte bine, poate chiar mai bine decât v-ați împăcat voi, ați avut voi abundența în iubire, sau se mai poate întâmpla un caz că această persoană, chiar dacă v-a fost o foarte bună prietenă sau un foarte bun prieten, să vă fi furat soțul sau soția, cum se spune, da? Pentru că nu a făcut-o, pentru că neapărat acolo a existat o iubire imensă, că a fost neapărat o atracție fizică sau ceva de genul, cât a fost mai mult invidia că voi aveți această abundență, iar această persoană probabil foarte mult timp a căutat să întâlnească pe cineva, la fel ca poate ca soțul vostru sau ca soția voastră, dar nu a găsit. Voi sunteți genul de persoane care, într-adevăr, v-ați asumat și vă asumați foarte multe responsabilități decât puteți duce și poate de multe ori ați rezolvat problemele acestei persoane. Poate din milă, poate faptul că ați considerat-o cea mai bună prietenă și așa mai departe. Însă această persoană, în loc să vă răsplătească pentru ceea ce ați făcut pentru el sau pentru ea, aș putea spune mai degrabă că v-a înjunghiat pe la spate. Această persoană a fost cu foarte multă invidie pe faptul că voi, cred că de multe ori v-ați simțit prea copleșite de sentimentele partenerului sau partenerei, v-ați simțit cumva și v-ați descărcat la această persoană, iar această persoană ce a zis? Tu beneficiezi de atâta iubire, de atâta abundență, de atâta bine în relația ta? Păi stai că te fac eu să nu mai ai atâta abundență, da? Și parcă de acolo a plecat totul și voi parcă nu vă mai găsiți liniștea din punct de vedere amoros. N-ar fi nimic exclus aici, ca în perioada următoare să urmeze chiar o discuție destul de directă între voi și această persoană, pentru că până acum a existat un blocaj. Parcă nu vroiați să credeți că această persoană face anumite lucruri împotriva voastră. Parcă nu, chiar dacă anumite persoane v-au atras atenția, măi, ai grijă că persoana asta îți fură bărbatul, ai grijă că persoana asta îți fură din bani, ai grijă că persoana asta, nu știu ce-ți face, dar voi parcă nu ați vrut să vedeți. E ca și cum ați avut un văl pe ochi și zici, nu, lasă că mi-e milă, lasă că o ajut, lasă că. Da? Însă această persoană nu a știut să vă, nu neapărat să vă răsplătească, dar măcar cel puțin să vă fie fidel sau fidelă. Iar acum, bineînțeles că urmează o discuție destul de directă între voi și această persoană. De ce? Pentru că voi începeți să vă dați seama de ce nu mai aveți abundență financiară sau poate pe planul iubirii sau poate din alt punct de vedere al carierei, cine știe, da? Și începeți să derulați filmul în urmă și vă veți da seama cine este persoana care v-a furat această abundență. Iar în momentul în care veți începe să înțelegeți cine este persoana mai clar, în momentul ăla, bineînțeles că o să începeți să și îndepărtați persoana. Iar pentru astfel de situații, în primul rând, trebuie să începeți cu sfatul de protecție. De ce?
pentru ca această persoană să nu vă mai poată fura energia abundenței. Iar mai apoi, bineînțeles că trebuie făcute și alte sfaturi. Iar sfatul pentru protecția voastră îl veți găsi în secțiunea playlist de pe acest canal de YouTube, la secțiunea sfaturi, iar acolo este gratuit și puteți să începeți să-l faceți. Bineînțeles că în momentul în care veți începe să faceți sfatul, deja să nu veți și vedea mai clar multe alte situații care parcă, așa cum am spus puțin mai devreme, parcă vi se ia un văl de pe ochi. Să nu vă fie de mirare dacă în momentul în care faceți sfatul de protecție, imediat vedeți pe YouTube, pe Facebook, pe eu știu, pe ce rețele de socializare folosiți voi, exact persoana respectivă că se afișează cu, poate cu un lucru la fel ca al vostru sau poate chiar al vostru. De ce nu? Da? Dar așa cum am spus, este vorba despre o persoană care are părul probabil roșcat sau roșu sau poate că este genul de persoană care are chiar tenul mai roșcat și are o brățară un pic mai atipică sau poate să fie nu neapărat o brățară fizică, ci un tatuaj în formă de brățară. Da? Sau poate că se îmbracă, pozează pe rețelele de socializare într-o rochiță și are o curea care iasă puțin mai mult în evidență decât este cazul. Da? Deci și vă veți da seama imediat că este vorba despre persoana respectivă. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!